Până una alta, degeaba ai cunoștințe de programare dacă nu știi să le expui pe LinkedIn sau să-ți faci un CV care să convingă oamenii să te cheme la interviu. M-a ajutat foarte mult workshop-ul de HR, tocmai pentru că partea tehnică este extrem de importantă, dar contează foarte mult și să știi să-ți exprimi cunoștințele pe care le ai. Cel mai mult m-a surprins la studenții DevMind faptul că ei sunt extraordinar de conectați cu industria și cu procesele de recrutare în sine. În cadrul workshop-ului de astăzi, pe care l-am susținut cu DevMind, am văzut foarte mult entuziasm, foarte mult curaj și multă pasiune. Faptul că trainingul a fost ținut de o persoană care recrutează și a avut exemple din viața reală ne-a adus un plus de valoare și de încredere. Anterior workshop-ului mi-a fost foarte greu să-mi completez profilul de LinkedIn pentru că nu aveam suficientă imaginație, deși știam cunoștințele pe care le-am acumulat, nu știam cum să le așez în pagină, astfel încât la un screening să fie selectat CV-ul meu. Un lucru pe care l-am ținut minte este că job description-ul conține foarte multe cerințe și nu este absolut necesar să bifăm toate acele cunoștințe. Tot în cadrul workshop-ului de HR am eliminat frica de a aplica la diverse poziții pentru că vedeam că sunt cerințe foarte mari și că nu le îndeplinesc pe toate. Acum pot să aplic chiar dacă știu că anumite noțiuni îmi lipsesc sau le știu în măsură foarte mică. Problema la mine era mai degrabă de cum fac să ajung să vorbesc cu un om și să-i arăt câte știu și nu neapărat partea tehnică pe care ar fi trebuit să o demonstrez la interviu. Ca urmare a workshop-ului de HR, am reușit să îmi îmbunătățesc abilitățile astfel încât să pot să devin vizibil și să construiesc profilul de LinkedIn astfel încât să fiu cât mai accesibil. Fiecare dintre studenți a avut ocazia să experimenteze ce înseamnă să fii interviewer, interviewee și observator. În acest fel, au reușit să vadă mai multe perspective din cadrul unui interviu, să înțeleagă la ce se uită un recruiter și, de ce nu, să facă și o mică autoevaluare și să-și dea seama unde pot îmbunătăți propria lor performanță. Am învățat foarte multe lucruri referitoare la interviuri, am fost puși în situații limită, astfel încât să putem să ne acomodăm cu interviurile și ce presupun ele. Dacă reușim să intrăm în zona noastră de confort într-un proces de evaluare, lăsăm niște bariere jos și dăm șansa companiei, recruiterului, hiring managerului să ne cunoască așa cum suntem și să ne vadă pentru potențial, pasiune, capacitate de dezvoltare. Cel mai frecvent în cadrul juniorilor am observat că le este teamă. Le este teamă de interviu în sine, le este teamă de ceea ce știu sau de ceea ce nu știu sau de modul în care formulează răspunsurile la întrebările primite. Din această teamă nu reușesc să poarte o discuție cu intervievatorul. Astăzi, în cadrul workshop-ului, am facilitat interacțiunea între studenți și ingineri software de la noi din companie. Cred că văzând efectiv persoane care deja sunt acolo, deja au trecut prin anumite experiențe, au depășit anumite provocări, i-a ajutat pe ei foarte mult să aibă mai multă încredere în propriile lor forțe. Prima barieră pe care trebuie să treacă orice junior este să înțeleagă că a fi software engineer nu înseamnă doar să scrii cod. Tot ce facem în domeniul ăsta trebuie să rămână ancorat în realitate și la finalul zilei trebuie să înțelegi că trebuie să rezolvi o problemă la care chiar poți să ai un impact. Atunci când primești un feedback negativ în urma unui interviu, întotdeauna încearcă să afli de ce. Ceea ce poți câștiga dintr-o experiență ca asta este că ai cunoscut o companie, ai înțeles ce caută anumiți hiring manageri de la un profesionist în IT și cu siguranță poți să te folosești de această experiență pentru a primi feedback pozitiv la următorul interviu. Sfatul meu pentru ei ar fi să ceară din partea partenerului pe zona de recrutare care sunt zonele de improvement pe care le au de făcut și să încerce să păstreze o relație astfel încât să fie implicați într-un nou proces într-o perioadă anumită de timp după ce și-au perfecționat skill-urile cerute. Chiar dacă vorbim de un nivel de carieră junior, nu înseamnă mai puțină valoare adăugată, ci din contră. Sunt colegi la nivelul acesta de carieră care contribuie activ în produsul finit, cu impact. Nu ar trebui să facem asta cu ochii închiși. Trebuie studiată oferta, cerințele și în același timp să desfășurăm propriul nostru proces de informare asupra angajatorului. Le recomand studenților DevMind să nu uite că recrutarea este un proces de interacțiune umană până la urmă,
Ambele părți sunt egal interesate de proces și de rezultat. Este o provocare la fel de mare pentru un angajator să găsească oamenii care pot să-i aducă plus valoare, cum este pentru un candidat la început de drum să-și găsească employment opportunity. Încurajez candidații să caute oportunități de internship, să caute oportunități entry level, dar totodată să fie selectivi cu următorul proces de angajare pe care îl vor accepta, să fie transparent, să fie ei înșiși, să aibă încredere în plusurile pe care le pot aduce, să aibă curajul de a adresa diferențele de skill-uri sau nevoia de improvement pe care o au, să seteze corect așteptările cu managerul direct, multă încredere pentru viitor.